O coloană umană de 1.000.000 de oameni traversând deșertul, copii plângând, bătrâni clătinându-se sub soarele arzător, femei însărcinate purtând copii în brațe. Dar cum au reușit acești oameni să obțină apă în fiecare zi, mâncare pentru 1.000.000 de guri? Și de ce Dumnezeu a condamnat o întreagă generație să moară în drumul lor? Ce s-a întâmplat în acești 40 de ani în deșert depășește cu mult ceea ce îți poți imagina, iar unele adevăruri te vor șoca. 600.000 de bărbați pe jos, fără a mai pune femeile și copiii. Exodul 12:37 nu vorbește despre o familie care fuge noaptea, în secret. Vorbim despre mai mult de 1.000.000 de oameni care au părăsit Egiptul deodată, o întreagă națiune în mișcare. Ca să-ți dai seama de amploarea acestui fapt, dacă acești oameni ar fi mers în șir indian, coloana ar fi avut mai mult de 300 de kilometri lungime. În timp ce primii ajungeau la destinație, ultimii încă mai plecau din Egipt. Dar nu erau doar izraeliteni. Exodul 12:38 menționează o mare mulțime de oameni care au plecat împreună. Egipteni, nubieni, libieni, străini, care după ce au văzut cele 10 plăgi, au decis să urmeze Dumnezeul lui Israel. Imaginează-ți confuzia creată de limbile, culturile și obiceiurile diferite care încercau să supraviețuiască împreună în deșert. Cum organizezi această masă uriașă de oameni? Moise nu a inventat nimic. Dumnezeu a dat instrucțiunile în Numeri 2. Fiecare trib avea locul său specific în jurul tabernacolului. Iuda, Isacar și Zabulon tabărau la est, Ruben, Simeon și Gad la sud și așa mai departe. Fiecare trib mergea sub propria sa steag și nu erau niște cârpe murdare fluturând în vânt, ci simboluri organizate, culori precise. O logistică militară impresionantă, ceva ce astăzi ar necesita elicoptere, GPS și comunicație prin radio. Când venea vremea să ridice tabăra, totul se desfășura ca un ceas. Mai întâi, levitulii demontau tabernacolul. Apoi, triburile din est se mișcau. După ele, triburile din sud, care transportau obiectele sacre, iar la urmă, triburile din vest și nord închideau spatele. O operațiune care astăzi ar necesita coordonare de înalt nivel. Iar toate acestea erau făcute doar cu semnale de trâmbiță și fum ziua, foc noaptea. Un sistem simplu, dar eficient. Dar această organizare nu a avut loc peste noapte. A fost un proces lung, cu multe greșeli, încercări și, mai ales, morți. Mulți nu au rezistat presiunii și au murit pe drum înainte de a ajunge la Sinai. Dar asta era doar începutul. Supraviețuirea în deșert cu 1.000.000 de oameni nu este doar o chestiune de organizare, ci o chestiune de miracol zilnic. Și aceste miracole abia începeau. Gândește-te la asta. 1.000.000 de oameni care au nevoie de apă în fiecare zi. Un adult are nevoie de cel puțin 2 litri de apă pe zi pentru a nu muri de sete. Dacă multiplici acest lucru cu 1.000.000, ar însemna 2 milioane de litri de apă zilnic în deșertul Sinai. Un loc unde nu plouă aproape niciodată și puțurile sunt rare. 3 zile după ce au traversat Marea Roșie, apa s-a terminat. Poporul era disperat. Exodul 15, versetul 22, spune că au găsit apă la Mara, dar era amară, irespirabilă. Oamenii s-au plâns împotriva lui Moise. Ce vom bea? Atunci a avut loc primul miracol al apei. Dumnezeu i-a arătat lui Moise un copac, iar el a aruncat lemnul în apă. Instantaneu, apa s-a făcut dulce și potabilă. Un copac a transformat apa otrăvitoare în apă potabilă pentru 1.000.000 de oameni. Un miracol simplu, dar profund, transformator. Dar cel mai mare miracol a venit mai târziu, la Refidim. Exodul 17:6 povestește că Moise a lovit o stâncă cu toiagul său, iar din aceasta a izvorât apă. Nu a fost doar un fir de apă, ci suficientă pentru a potoli setea întregii mulțimi. Pavel,
În 1 Corinteni 10:4 spune că această stâncă i-a urmat pe toată durata călătoriei lor. 40 de ani de apă proaspătă care izvorăște în mijlocul deșertului. Acum să vorbim despre mâncare. Exodul 16:4 înregistrează promisiunea lui Dumnezeu. Iată că voi face să plouă pâine din ceruri. Și a plouat, literalmente. În fiecare dimineață, cu excepția zilei de sâmbătă, pământul era acoperit cu o substanță fină, asemănătoare cu bruma. Mană care avea gust de prăjitură cu miere. Conform Exodului 16:31 și Numeri 11:8, poporul o măcina în mori, o zdrobea în pisălogi, o gătea în oale și făcea prăjituri. Gustul semăna cu cel al uleiului proaspăt. Fiecare persoană putea aduna un gomer pe zi, aproximativ 2,2 litri. Regula era clară. Nu se stochează. Dacă o păstrau pentru a doua zi, se strica și făcea viermi. Doar în ziua de vineri se schimba regula. Exodul 16:22 spune că în acea zi adunau dublu, 2 gomere pe persoană, iar mana de vineri rezista până sâmbăta, fără să se strice. Aceste miracole, atât de simple în execuție, au fost esențiale pentru supraviețuirea imensei mulțimi în cel mai implacabil deșert. Imposibilul a devenit posibil. Era un sistem de raționalizare mai eficient din istorie, dar uneori poporul se plictisea. Numeri 11:4 ne spune că au început să se plângă. Cine ne va da carne de mâncat? Ne este dor de mâncarea din Egipt. Pești, castraveți, pepeni, praz, ceapă, usturoi. Răspunsul lui Dumnezeu a fost dramatic. A trimis perdici. Nu câteva perdici, ci mii de perdici. Numeri 11:31 spune că vântul a adus perdici din mare și acestea au căzut în jurul taberei, la o înălțime de aproximativ 2 coți, aproape 1 metru de păsări, acoperind pământul. Oamenii au ieșit și au strâns perdici timp de o zi și o noapte întreagă. Cei care au strâns mai puțin au adunat 10 omele, aproximativ 22 de litri de carne. Unii au strâns mult mai mult, dar în timp ce încă mestecau carnea, Dumnezeu a trimis o plagă care i-a ucis pe cei lacomi. Era apă, pâine și carne gratis în mijlocul deșertului, dar erau reguli. Iar cei care nu respectau regulile mureau, pentru că în deșert nu era loc pentru rebeli. Și vorbind despre rebeli, așteaptă până vei descoperi ce făceau femeile în timp ce bărbații se plângeau de mâncare. În timp ce bărbații încă procesau ce se întâmplase, Miriam a condus toate femeile într-o sărbătoare epică. Tamburine, dansuri, cânturi de victorie. Ea nu era doar sora lui Moise, ci o profetă, o lideră prin dreptul ei propriu. Mica 6:4 o plasează pe Miriam alături de Moise și Aron, ca una dintre cele 3 persoane pe care Dumnezeu le-a trimis pentru a scoate Israelul din Egipt. Dar conducerea în deșert avea un preț mare. Numeri 12 spune că Miriam și Aron l-au criticat pe Moise pentru că s-a căsătorit cu o femeie cusită. Părea o bârfă de familie neimportantă, dar în spatele acesteia era o încercare de lovitură de stat. A vorbit oare Domnul numai prin Moise? Nu a vorbit și prin noi? Răspunsul lui Dumnezeu a fost imediat și brutal. Miriam a devenit lepră pe loc, albă ca zăpada. Aron, care și el criticase, nu a fost atins, doar ea. Moise a mijlocit pentru sora sa, dar Dumnezeu a spus că ea va rămâne afară din tabără timp de 7 zile. O umilire publică devastatoare. Ceea ce este cel mai impresionant este că, în Numeri 12:15, citim că întregul popor a așteptat. Mai mult de 1 milion de oameni au oprit călătoria din cauza unei femei. Aceasta arată respectul și influența pe care Miriam o avea. Decenii mai târziu, alte femei vor face istorie în deșert. Cele 5 fiice ale lui Zelofeade, Maala, Noa, Hogla, Milca și Tirsa.
Numeri 27, versetul 1 povestește că ele s-au prezentat înaintea lui Moise, a preotului Eleazar, a căpeteniilor și a întregii adunări. Cazul lor era simplu. Tatăl lor murise în deșert, fără să lase fii bărbați. Conform legii vremii, moștenirea s-ar fi pierdut. Dar ele au argumentat: de ce ar trebui să se ia numele tatălui nostru din mijlocul familiei sale, pentru că nu a avut fii? Dă-ne moștenire printre frații tatălui nostru. A fost o revoluție juridică, femeile revendicând drepturi de moștenire într-o societate patriarhală. Moise nu știa ce să facă și a consultat pe Dumnezeu. Răspunsul a venit în Numeri 27. Fiicele lui Zelofeade au spus exact ce trebuia. Cu siguranță le vei da moștenire între frații tatălui lor. Ele au câștigat. Și mai mult, Dumnezeu a creat o lege nouă pentru cazuri similare în viitor. Dar viața femeilor în deșert nu era doar despre conducere și cuceriri legale, ci și despre supraviețuire practică. Exodul 16 arată că fiecare trebuia să adune mană, conform a ceea ce putea mânca fiecare. Femeile organizau adunarea pentru familiile lor, măcinau mana, o găteau, aveau grijă de copii. Și când nașteau copii în deșert, cum făceau nașteri fără spitale, fără anestezie, fără structuri medicale? Biblia nu dă detalii, dar un lucru este cert. Populația a crescut în cei 40 de ani. Copiii s-au născut, au crescut și au devenit adulți mergând prin deșert. Femeile erau implicate și în ritualurile religioase. Exodul 38 menționează că ele au donat oglinzile lor de bronz pentru a face ligheanul tabernacolului, un sacrificiu personal semnificativ într-o vreme fără magazine de cosmetice. Dar nu toate erau flori. Unele femei s-au implicat în cele mai mari scandaluri din deșert. Și aceste scandaluri au fost aproape să distrugă întreaga națiune. Pentru că atunci când 1 milion de oameni trăiesc împreună timp de 40 de ani, organizarea și legile trebuie să fie mai stricte decât oricare armată. Moise era pe punctul de a ceda din cauza epuizării. Exodul 18:13 pictează imaginea. De dimineață până după amiază, o coadă imensă de oameni așteptau pentru a vorbi cu el. Certuri între vecini, dispute comerciale, probleme legate de moșteniri, cazuri de trădare conjugală. Peste 1 milion de oameni și doar un judecător pentru a rezolva toate acestea. Jetro, socrul lui Moise, a văzut nebunia aceasta și a spus ceea ce era evident. Nu este bine ce faci. Te vei epuiza complet. Așa și acest popor care este cu tine. Soluția lui a fost genială și este consemnată în Exodul 18, versetul 21. Alege bărbați capabili, care se tem de Dumnezeu, bărbați adevărați, care urăsc lăcomia, și pune-i ca lideri de 1000, lideri de 100, lideri de 50 și lideri de 10. Era o piramidă de comandă militară adaptată pentru justiția civilă. Fiecare grup de 10 familii avea un lider. Fiecare 5 lideri de câte 10 răspundeau unui lider de 50. 2 lideri de 50 răspundeau unui lider de 100. 10 lideri de 100 răspundeau unui lider de 1000. Cazurile simple erau rezolvate la nivelurile mai joase. Disputele mai complexe urcau pe scară. Doar cazurile imposibile ajungeau la Moise, un sistem care a funcționat timp de 40 de ani în deșert și a influențat sistemele juridice până în ziua de astăzi. Dar cine erau acești judecători? Deuteronomul 1:15 spune că Moise a ales bărbați înțelepți și înțelegători. Nu erau politicieni aleși sau nobili ereditari. Erau oameni recunoscuți de comunitate ca fiind drepți și capabili. Organizația militară urma aceeași structură. Numeri 31 menționează capitani de mii și capitani de sute. Când Israelul trebuia să meargă la război,
Liderii civili deveneau automat comandanți militari. Era o armată națională în mișcare continuă. Leviții aveau un rol special în acest sistem. Numer 36 spune că ei au fost dați lui Aaron pentru a-l ajuta în slujirea tabernacolului, dar nu erau doar preoți, erau și poliția religioasă a lui Israel. Deuteronom 17:9 stabilește că cazurile de omor, drepturi sau vătămări ar trebui să fie aduse la preoții leviți și la judecătorul care va fi în acele zile. Ei aveau autoritatea de a judeca crime grave și chestiuni rituale. Când cineva comitea sacrilegiu sau blasfemie, leviții erau cei care executau sentința. Exodul 32, 26 până la 28 arată asta clar. După episodul vițelului de aur, Moise a convocat leviții și le-a spus: fiecare să-și omoare fratele, fiecare să-și omoare companionul, fiecare să-și omoare vecinul. Ei au ucis aproximativ 3.000 de bărbați în acea zi. O justiție rapidă și fatală, fără recursuri, fără apeluri, fără închisori pentru a ispăși pedeapsa. În deșert, crimele grave duceau la moarte imediată sau la expulzarea din tabără, care era același lucru. Leviticul 24, versetul 14, înregistrează protocolul pentru execuții. Scoate-l pe cel care a blasfemiat afară din tabără și toți cei care l-au auzit să pună mâinile pe capul său și întreaga adunare să-l apedrejească. Era o participare colectivă obligatorie. Nimeni nu putea să spună ulterior că nu știa sau că nu era de acord. Toată comunitatea trebuia să își asume responsabilitatea pentru execuție, dar unele crime erau atât de grave încât nici măcar apedrejarea nu era suficientă. Iar pedepsele care urmau să vină făceau chiar și pe leviți să tremure de frică. Dacă crezi că Dumnezeu încă guvernează cu dreptate astăzi, comentează: justiția Domnului este perfectă. Pământul s-a deschis și a înghițit 250 de bărbați vii. Numer 16 consemnează cea mai înfricoșătoare rebeliune din cei 40 de ani de deșert. Core, levit din familia lui Coate, s-a alăturat lui Datan și Abiram din tribul lui Ruben pentru a provoca autoritatea lui Moise și Aaron. Nu era o simplă dispută politică, ci o încercare de lovitură religioasă. A reunit 250 de prinți ai adunării, bărbați de renume, și le-a spus: destul, toată adunarea este sfântă și Domnul este în mijlocul ei. De ce vă ridicați peste adunarea Domnului? Părea democratic, părea just, dar Dumnezeu a văzut asta ca pe o blasfemie. Moise a propus un test. A doua zi, fiecare dintre ei va lua tămâia, va pune foc și tămâie și se va prezenta înaintea Domnului. Cine va fi ales de Dumnezeu va fi sfânt. A doua zi s-a întâmplat ceea ce nimeni nu se aștepta. Pământul s-a deschis și i-a înghițit pe toți cei care erau împotriva lui Moise și Aron. Numai 250 de bărbați au dispărut în acea groapă adâncă, iar focul din cer a mistuit tot ce rămăsese. Un test devastator, dar un mesaj clar. Împotrivirea la autoritatea dată de Dumnezeu este fatală. Pământul care era sub ei s-a crăpat și pământul și-a deschis gura și i-a înghițit, împreună cu casele lor, pe toți oamenii care aparțineau lui Core și toate bunurile lor vii. Au coborât vii în mormânt. Datan, Abiram, soțiile lor, copiii mici, bebelușii, toată familia. Pământul s-a închis asupra lor și au dispărut pentru totdeauna. Dar pedeapsa nu s-a oprit aici. Atunci, cei 250 de bărbați care aduseseră tămâie au fost arși de vii de un foc care a ieșit din prezența Domnului. Numer 16:35 nu lasă loc de îndoială. Și a ieșit foc din partea Domnului și a mistuit pe cei 250 de bărbați care aduceau tămâie. A doua zi, poporul a avut îndrăzneala să se plângă: ați ucis poporul Domnului. Răspunsul lui Dumnezeu
a fost o plagă care a ucis încă 14.700 de oameni. A oprit doar atunci când Aaron a alergat prin mijlocul taberei cu tămâie, făcând ispășire între cei vii și cei morți. Dar nu toată pedeapsa era atât de dramatică. Numeri 15, 32 până la 36 povestește despre un om care aduna lemne sâmbăta. Pare un păcat minor, nu-i așa? Greșit. L-au adus înaintea lui Moise, Aaron și întreaga adunare. Nu știau ce pedeapsă să aplice. Dumnezeu a răspuns: cu siguranță va muri omul acela. Toată adunarea va arunca pietre asupra lui, afară din tabără. A fost prima execuție pentru încălcarea sabatului. Toată adunarea a trebuit să participe. Fiecare persoană a aruncat o piatră. Nu era cruzime, ci lege divină care se stabilea. Crima cea mai rușinoasă s-a întâmplat în Sitim. Numeri 25, versetul 1 spune că poporul a început să se prostitueze cu fiicele lui Moab. Nu era doar sex ilicit. Femeile moabite îi invitau pe izraeliți să participe la sacrificiile zeilor lor. Un izraelit a avut îndrăzneala să aducă o mideanită în tabără, chiar sub ochii lui Moise și ai întregii adunări. Fineas, nepotul lui Aaron, nu a ezitat. Numeri 25, 7 până la 8 spune că a luat o suliță în mâna lui și a mers după izraelit până la cortul lui și i-a străpuns pe amândoi. Plaga care începuse din cauza imoralității s-a oprit imediat, dar deja ucisese 24.000 de oameni. Existau și șerpi arzători în Numeri 21. Poporul a murmurat împotriva lui Dumnezeu și a lui Moise: de ce ne-ai adus din Egipt ca să murim în acest deșert? Dumnezeu a trimis șerpi veninoși care mușcau și omorau. Soluția a fost ciudată. Moise a făcut un șarpe de bronz și l-a pus pe un stâlp. Oricine era mușcat și privea la șarpele de bronz trăia. 40 de ani de rebeliuni, pedepse și moarte. Dar era un scop dincolo de toată această severitate. Și acest scop urma să se dezvăluie în cea mai radicală transformare din istorie. Toți adulții trebuiau să moară în deșert. Numeri 14, versetul 29 consemnează cea mai dură sentință din Biblie. În acest deșert vor cădea cadavrele voastre. Da, toți cei care dintre voi au fost numărați de la 20 de ani în sus, cei care au murmurat împotriva mea. Era o condamnare colectivă. Nu conta dacă erai bun sau rău, credincios sau rebel. Dacă aveai mai mult de 20 de ani când ai plecat din Egipt, vei muri mergând prin deșert. Doar Iosua și Caleb au fost cruțați. De ce? Pentru că o întreagă generație de sclavi nu putea cuceri țara promisă. Numeri 13, 33 arată mentalitatea de înfrângere. Când iscoadele s-au întors din Canaan, au spus: am văzut acolo uriași și eram în ochii noștri ca lăcuste. Văzuseră Dumnezeu deschizând Marea Roșie. Mâncaseră mană luni de zile, băuseră apă care izvora din stâncă. Dar când a venit momentul să aibă încredere în Dumnezeu pentru a cuceri, au ales frica. Deuteronom 2, versetul 14, rezumă rezultatul. Și zilele pe care le-am petrecut din Cades Barnea până când am trecut pârâul Zerede au fost 38 de ani, până când toată generația bărbaților de război a pierit din mijlocul taberei, cum le jurase Domnul. 38 de ani pentru o întreagă generație să moară. Numeri 26, 5 confirmă că, la sfârșitul călătoriei, dintre aceștia nu mai rămăsese niciunul dintre cei care fuseseră numărați de Moise și Aaron atunci când au făcut recensământul copiilor lui Israel în deșertul Sinai. Era un cimitir ambulant. Fiecare an care trecea adăuga noi morminte în deșert. Părinți mureau văzându-și copiii crescând. Bunici mureau fără să cunoască nepoții care se vor naște în Canaan. Dar ceva extraordinar s-a întâmplat în acești 40 de ani. Noua generație care a crescut în deșert era complet diferită.
Ei nu fuseseră niciodată sclavi, nu se înclinau niciodată în fața călăilor egipteni. Cunoșteau doar libertatea, legea lui Dumnezeu și disciplina militară. Când a venit momentul să cucerească Canaanul, această nouă generație era pregătită. Iosua 1:16 înregistrează răspunsul lor când Iosua a preluat conducerea. Tot ce ne-ai poruncit, vom face, și în orice loc ne vei trimite, vom merge. Transformarea a fost completă. Sclavii fricoși s-au transformat în războinici curajoși. O mulțime haotică s-a transformat într-o mașinărie militară eficientă. 40 de ani de disciplină în deșert forjaseră o națiune cuceritoare. Ultimii lideri ai vechii generații au murit la sfârșitul călătoriei. Numeri 21 înregistrează moartea Mirei în Cades. Numeri 20 spune că Aaron a murit pe muntele Hor, la vârsta de 123 de ani. Deuteronom 34:7 ne spune că Moise a murit la 120 de ani și ochii lui nu s-au întunecat și nu și-a pierdut vigoarea. Moise a văzut țara promisă de pe muntele Nebo, dar nu a putut să intre. Misiunea lui a fost să elibereze Israelul din Egipt și să-l transforme într-o națiune. Misiune îndeplinită. Deuteronom 34, versetul 10 încheie istoria cu o declarație impresionantă. Și niciodată nu s-a mai ridicat în Israel un profet ca Moise, pe care Domnul l-a cunoscut față în față. Și dacă ți s-au părut impresionante pedepsele din deșert, așteaptă să descoperi ce s-a întâmplat cu cele mai păcătoase orașe din Biblie. Atunci apasă aici pe ecran pentru a urmări despre cele mai păcătoase orașe din Biblie, locuri care l-au făcut pe Dumnezeu să regrete creația.